Bună ziua, doamnelor, bună ziua, domnilor, bine v-am regăsit, din nou în Lunca Sucevei, din nou cu Andrei Bacuș, care nu s-a săturat de atât activitate și de văzut rău din Suceava, apucat și de ape acum. Bună ziua, domnul Bacuș! Bună ziua, să nu acum! Vă auzim și de acolo, să știți, nu trebuie să... M-a apucat mai demult! Ce vreți să faceți aici? Haideți să mergem un pic acolo la... Mergem unde zice... Aoleu, cam nămolos pe aici. O să aveți grijă, da. S-a cam nămolit în ultima perioadă. De la... Aoleu, ce frumos se scurge levigatul sau ce-o mai fiestă. Eu am venit să iau niște apă de la izvor. Sunteți convins că vreți să faceți treaba asta? Da, am venit să iau niște apă de la izvor de aici. Da. Avem două izvoare. Aha. Așa, am pregătit aici două recipiente albe. Înainte de toate, haideți să vă spun de ce ne aflăm aici, da? Mă rog. Deci, înainte de toate, o să vă citesc ceva de pe această foaie. Deci, în urmă cu 5 luni de zile, am făcut o sesizare către Apele Române, către Garda de Mediu, cu privire la această poluare de aici, în formă continuă și accentuată, așa o consider eu. Am așteptat cu sufletul la gură rezultatul. Da. Într-adevăr, s-a confirmat faptul că aici sunt anumite deversări, doar că debitul acestor deversări este sub 0,1 litri pe secundă. Eu aș vrea să le arăt domnilor de la Apele Române, de la Garda de Mediu, că s-au înșelat și o să vă rog să filmați aici izvorul ăsta care curge acum. Deci avem aici vreo trei izvoare, unul acolo, unul aici, unul aici. Da. Am intrat în izvor eu cu piciorul, am călcat, da, aveți grijă. Am călcat pe izvor. Ia. Da, voiam să vă arăt așa un pic cum arată apa care se scurge aici. Ca să facem un pic de loc, așa. Dumnealor au spus că 0,1 litri pe secundă curge. Adică nu 100 de grame pe secundă. Ia uitați-vă un pic așa, să vedeți cum arată și apa. Ia să o... Ok, perfect. Vreau să umplu un bidon din asta, să vedeți un pic cam ce se scurge de vreo... Cred că vreo 30 de ani. În apa Sucevei. A, dar tu nu o faci cum trebuie, Andrei, că jumătate pe lângă, ia uite, se scurge pe acolo. Stați așa, să-l bag mai adânc aici. Bun, e ca lumea acolo. Jumătate în pământ, jumătate se scurge pe lângă. Da, păi... Așa, tot se scurge, da? Nu știu. Special am luat aceste două bidoane, da, albe. Ca să se vadă. Da, ca să se vadă. Se poate observa și în apă cam ce negreală este. Da, aici curge mai... Aolea. În fine, asta e așa un pic de apă. Să-ți pun un bidon ăsta la tăci. Da, voiam să vadă sucevenii noștri dacă asta este poluare sau nu. Deci eu nu doresc să acuz direct pe nimeni. Încerc ca cei de la Garda de Mediu și de la Apele Române să identifice această sursă de poluare. Ei o știu sigur. Și aș vrea să ia măsuri. Noi nu ne vom opri aici. Vă mulțumesc că sunteți alături de mine în acest demers. Și uitați aici, deci pe data de 29.09 am făcut sesizarea. Pe data de 13.10 am primit răspunsul. Și ce credeți? Că nicio măsură. Deci nu am auzit să primească o firmă de pe aici o amendă sau ceva. Sau să vină să identifice această sursă de poluare. Și revin cu câteva precizări. O grămadă de pescari pescuiesc aici pește contaminat, îl duc acasă, mănâncă cu familia, cu copiii, alții îl vând pe la piețe. Copiii vara se scaldă aici, animale care se adapă din acest râu. Și acest râu doar nu se oprește aici, se duce în Siret, Siretul mai departe, pleacă în la vale, da. Și Dunărea ajunge prin mare și la fel, vara mergem acolo, ne scăldăm și avem parte de acolo. Și mâncăm și peștele de acolo, da.
Și o să vreau să vă mai arăt acolo câteva zone. Puteți să mai filmați un pic aici, cam câte râușoare, tura trecută când ați fost. Uitați cam ce eroziune a solului se produce acolo. Vedeți cum sapă aceste... Și haideți să vă zic și soluția, că o să fie câțiva oameni care o să întrebe care este soluția, da? Care e soluția? Mai la vale acolo, unde este acea vidanjă, poate ajunge și pe la mai devreme, sunt câteva rezervoare, câteva rezervoare mari, betonate, care strâng acest levigat care se scurge din pământ. Ei așa susțin că acest levigat se scurge din pământ. Dar dacă s-ar fi scurs din pământ, ar fi avut același debit. Deci azi, uitați cam ce debit are aici. Și avem 1, 2, 3, 4. Deci aici ar trebui făcute niște rezervoare mari pentru a capta aceste izvoare. Dar vă dați seama că acest lucru costă și nimeni nu este interesat să plătească pentru a... Pentru sănătatea noastră. Exact, pentru sănătatea noastră. Și după aia ne întrebăm de ce există atâtea cancere și atâția bolnavi în lume, când noi, voit, lăsăm să fim otrăviți. Puteți să filmați un pic și în apă aici, să vedeți un pic cam ce de greală e în apă aici. Chiar o să iau? Să iau din apă, direct. Aici. Am mai fost și în toamna anului trecut. Uitați un pic ce negreală aici. Băltește, nu-i caz. Asta e negreala asta de la... Cum ar trebui să fie apa acolo curată și cum e negreala asta aici. Da. Și am făcut și o postare pe Facebook, v-am arătat că de 5 luni de zile vin aici săptămânal și verific dacă aceste scurgeri se opresc și vă spun sigur că nu se opresc, chiar în anumite zile sunt mai mari și mai grav este că și noaptea sunt deversări masive din spusele pescarilor. Sunt pescari care vin noaptea și pescuiesc și apa se colorează. Ce faci cu bidoanele astea? Cu bidoanele astea o să iau niște monstre de aici, da, și vreau să le duc la doamna de la domnul, doamna, cine e acolo acum, la Apele Române, să mai fac o verificare. Și invit și pe dumnealor aici să vadă un pic situația. Din primele verificări, ce soluții au fost depistate în apă? Da, nu au specificat aici, au scris așa. În urma vizualizării terenului s-a constatat că din malul stâng al râului Suceava izvorăsc ape de culoare neagră-maronie, punctual, ce băltesc pe plaja de balast, adică aici, pe o suprafață de circa 100 de metri pătrați, după care se scurg necontrolat în râul Suceava cu un debit de sub 0,1 litri pe secundă. Deci din spusele lor este că apa este maronă, da, neagră-maronie. Nu, au... stați să văd așa unde au scris. Da, uitați aici. Stați că aveam un răspuns mai concret aici, au spus ei ceva aici. În fine, aici au venit ei cu niște precizări, dar nimic interesant. Deci au recunoscut că apa este poluată. Cred că molul sau fabricile din apropiere. Vă dați seama că aici... Vă dați seama că... Da, deci avem aici Iulus Mol, avem societatea Ambro, mai avem stația de epurare, deci de la toate aceste trei, acum nu știu exact care, de asta vreau ca organele abilitate să-și facă datoria, să vină să verifice, să ia măsuri, să amendeze persoanele care, societatea care este direct răspunzătoare pentru acest lucru. Și acest lucru este cunoscut de suceveni de peste 30 de ani și am primit niște răspunsuri așa de la unii suceveni că acolo este de o grămadă de timp cumva, nu avem ce face, dar vă spun eu că avem ce face, nu ne oprim până nu se opresc aceste deversări aici. O să vă mai arăt acolo ceva, chiar dacă vreți mergem acum acolo. No. E posibil să fie de la firmele din apropiere, nu știu. Cu siguranță, nu are cineva. Are un miros foarte neplăcut, adică. Păi tocmai asta și ideea. Normal, apa ar trebui să fie insipidă, incoloră și inodoră. După cum vedeți, toate aceste trei aspecte sunt încălcate. Și ce vreți să ne mai arătați aici? O să vă mai arăt acolo scurgere. Păi, haideți să mergem acum. Haideți să mergem acolo. O să las astea aici. Nu vi-e frică că vă fură bidonul cu negreală? Nu, o să vin să-l iau ulterior. Haideți să urcăm pe aici. Cei de la Apele Române au recunoscut că e vorba de peste 100 de metri pătrați. Simțiți cum miroase? Am simțit în primele 5 minute. Acum nu mai simțit nimic, că ne-au amorțit nările. Da, și haideți să urcăm sus și o să vă mai spun ceva.
Și ce e interesant, dragilor, la toată povestea asta? Interesant este faptul că cei de la Apele Române n-au venit cu soluția ca toate aceste izvoare să se verse fie în stația de depurare sau în bazinul ăla. Nu. Cei de la Apele Române s-au spălat efectiv pe mâini de aceste reziduri și de aceste poluări masive. Deci ei nu au venit cu să spunem, doamne, hai să facem cumva să le ducem direct în stația de epurare. Sau măcar să promită, să promită ceva, să spună că vor lua măsuri. S-au spălat pe mâini, s-au știți frumos cu un prosop și au zis, Bacoș, continuă-ți treaba că deci, noi te susținem, bravo. Deci ei au venit aici. Avem de angajat niște păpușeri noi la Apele Române, care se devin apoi secretar de stat, să devină fete ca lumea așa, să aibă și o viață bună, sănătoasă, eventual prin alte țări. Nu-i așa, domnilor și domnilor de la Apele Române? Dar de asta, pentru asta instituția vom merge, vom merge și pe la ei. Vom ajunge și pe la ei. Voiam să vă mai spun ceva. Sunt anumite societăți românești, străine, care concesionează, deci concesionează izvoarele, îmbuteliază apa și ne-o vând nouă la da, da, da. 3-4 lei litru. Păi da. Și pe de, o, pe, pe de altă parte, cei care sunt plătiți să, să vegheze asupra sănătății noastre, deci cei de la Apele Române, Garda de Mediu, lasă voit aceste stai liniștit, Andrei, că s-au uitat în lege și s-au uitat atent să vadă dacă au vreo treabă și au găsit că nu au nicio treabă cu, cu vegherea asupra sănătății noastre. Haideți să vă mai arăt o scurge aici. Ce avem aici, Andrei? Oh, ce drăguț. Uitați, deci scurgerea asta vine din zona tot aici, Ambro, Iulu, Smol. Credeți-mă că acum arată bine. Acum e bine. Dacă vreți să vedeți exact... Așa, când să venim? Nu, uitați-vă pe Facebook, la mine o să vedeți acolo că am o filmare, aveți grijă să nu... Aia ce vezi tu acolo, spui că arată bine? Nu, dar arăta și mai rău de atât. Deci era alb, alb, alb tot aici. Ca șampania. Acum... Acum e bine că e doar neagră. Deci avem un izvor, o scurgere aici, acolo vreo 5. Stai așa să mă duc să fac și eu, încerc să filmez ceva acolo. Dragilor, haideți să vă întreb ceva. Cineva a venit și a tăiat asta. Haideți să vă întreb ceva. O să spuneți că vă dați după seama... Ce am făcut eu, deci după ce am făcut eu postarea pe Facebook... Știți de unde vine acest tunel? Și l-au făcut sănătos, dragilor. Sănătos l-au făcut acolo. Știți de unde vine, nu? Uitați-vă un pic cam ce culoare are apișoara aia care toată băltește acolo. Cam ce... Să încerc să caut, găsesc o pietricică, ceva să... Bă. Arăt. Ia uitați. E neagră, dragilor. E neagră. E neagră. Aia toată o bem noi, să știți. O bem sau o mâncăm cumva. Fie prin pește, fie cu apă. Ai de mine cum arată. Ai de mine cum arată. Pe bune. Eu i-aș aduce pe cei de la Apele Române. Le-aș da câte un slip, câte un costum de baie și aș băga pe toți aici. La o ședință. Așa, cu scăunele, frumos să stea în apă. Două ore. Că dacă tot simt ei că nu e poluată, două ore să stea în apă să le iau un interviu. Eu stau pe mal, ei să stea în apă. Cu picioruți. Cu picioruți, cu unghiuțele alea doamnelor care semnează hârtiile alea, că tot e bine și frumos. Deci, Andrei, nu te oprești, să înțeleg, da? Păi nu mă opresc. Când se vor opri aceste deversări, atunci mă voi opri și eu. Și lumea nu înțelege că apa de aici se evaporă, ajunge în aer, prin condensă se produc norii și apoi toată ploaia se împrăște peste tot, cu tot cu aceste particule nocive din ea.